Îmi trebuie niște cartofi. Mă duc să caut. Ăla nu prea place. Aia doi nu dau încredere. Ăla are fața urâtă, nu-mi place să cumpăr cartofi la oameni cu fața urâtă. De la cine să cumpăr? Ăla e cocoșat. Nu-mi dă încredere. Ia să văd dacă sunt cartofii ăștia. Domnule! Mamă! Domnule! Domnule! Mă lăsați să cumpăr cartofi? De ce nu-mi răspundeți, domnule? Ok. Da, ziceți-mi cât costă, că eu am destui bani la mine, să știți. Cât? Ești nebun la cap? Da. Mi-am dat seama. Vreți să faceți o reducere? Să plătesc un sfert? Nu știu, mai bine v-aș omorâ după așa lucrurile. Nu vă convine. Păi cum putem noi să rezolvăm această chestie? Printr-o bătaie sănătoasă? Bine. Am câștigat! Acum iau cartofii. Gata, am luat cartofi.